Cel mai des suferă de bruxism pacienții care lucrează în domeniul IT, din cauza că poziția lor de lucru este în această poziție. Automat, mușchii trag mandibula în spate și provoacă această rosătură de dinți. Noi recomandăm pacienților care lucrează în domeniul IT o capă de noapte, o capă de bruxism. Procedura de a face o capă pentru bruxism este foarte simplu. Vii în clinică, la medicul stomatolog, se efectuează un scan intraoral sau o amprentă digitală, în urma căruia timp de 30 de minute printăm această modelă și se efectuează o capă la noi aici în clinică direct.